proiectul Football in Heaven, prin care 35 de ziariști, blogări, fotografi și alți microbiști din Anglia, Norvegia, Suedia, Țara Galilor și Germania trebuiau să vină la sfârșitul acestei săptămâni în județul Suceava, a fost anulat. Now is serious stuff. And there's been serious stuff until now, non-stop. Da, cel mai iubit sport al planetei este pus pe pauză. Toți suntem în carantină. Lipsa de activitate este acută și parcă ar merge chiar și un amical România-Ungaria. Un amical internațional. Doamne, cât de jos am căzut. În fine, în 2016 am postat un video despre câți bani câștigă Cristiano Ronaldo. Un video de care am uitat. Spre surprinderea mea, a fost cât de cât apreciat. Așa că în 2020 am decis o revenire glorioasă pe YouTube și, bineînțeles, a apărut un dezastru global. Coronavirusul a reușit prin diferite căi să treacă de hotarele țării noastre și să ne infecteze. Acum suntem forțați să medităm la golurile din viața noastră și să ne punem întrebări cu adevărat importante. Cine sunt? De unde vin? Și puteam oare să devin bogat din pariuri? Da, mă, știu. Crezi că nu știu? Pare o întrebare venită de nicăieri. Dar ce să fac atunci când sunt asaltat de reclame la case de pariuri, când verific puținele știri existente? În plus, închis în casă, ce alte variante sunt? Așa că mergem înainte. Deci, se pot câștiga bani din pariuri. Promit că vom ajunge și la răspunsuri serioase, dar mai întâi trebuie să facem un ocol. Ca într-un vas românesc, înainte de a ajunge la aur, trebuie să trecem de căpcăuni. Căpcăunii cu pricina sunt cei care zic: stai liniștit, frate, roata s-a inventat deja și e făcută din cașcaval. Adică unul dintre prietenii ăia care zic: hai măi, plătește un arbitru și te-ai scos. Ce mare lucru! Știi și tu, unul din ăla care se treacă cu vederea. Închide ochii și nu dă roșu la nimeni, ca să-ți iasă ție egalul. Găsești arbitri corupți peste tot. Și când jucam la juniori, era un arbitru la care îi ziceam milostivul. El nu judeca pentru a nu fi judecat. A nu fi judecat, înțelegi ce vreau să zic? Bine, mă, hai să nu exagerăm. Asta era mai de mult. Alte vremuri. Acum arbitrii sunt mult mai protejați, au legea de partea lor. Nu mai sunt ei atât de ușor de influențat sau de intimidat. Au coloană vertebrală. Cine, mă, arbitrii? Hoții în negru? Numai să pun mâna pe unul și învăț eu, nu ceterașul, fluierașul. Da. Lăsând un pic gluma la o parte, trebuie să înțelegem că arbitrii sunt și ei oameni. Nu merită să aruncăm cu ura noastră în ei. Adică nu există alte ținte mai potrivite, chiar nu? Politicieni corupți și criminali, polițiști abuzivi, patroni nepăsători, interlopi. Vrei să-mi zici că cea mai mare problemă din viața ta este că un arbitru nu a acordat un penalti pentru Steaua Copalnic Mănăștiur? Un penalti pe care, bineînțeles, l-ai văzut tu cu ochii tăi ghișoim. Pupața Șvaru. Dar revenim. Dacă nu merge nici cum cu un arbitru, o altă variantă este mituirea unui jucător. În astfel de cazuri ne gândim la autogoluri dubioase care aduc victoria echipei adverse, dar acestea atrag privirile autorităților. Însă, am găsit un studiu care a dezvăluit o altă metodă mai puțin bătătoare la ochi. Fotbaliștii din diviziile inferioare din Anglia pareau pe cine avea primul out sau care echipă va primi primul cartonaș galben. Adică lucruri minore ce nu atrag atenția și nu influențează rezultatul partidei. Astfel era păstrată o oarecare integritate. Desigur, e nevoie de un fotbalist care să știe să joace rolul, să nu exagereze. Hey! Și bineînțeles, să nu te caute pentru partea lui încă din timpul partidei. Iar dacă nu merge nici cu jucătorii, nu e disperare. Ajungem la ultima variantă conspirativă. Antrenor. Da, al mitul se greșească tactica, să joace cu juniorii. Găsim noi o variantă. Problema este unde întâlnești un astfel de antrenor. Ar trebui să aibă un viciu grav. Poate ceva legat de droguri.
poate atât de grav încât să primească droguri sau bani chiar pe banca tehnică. Dar nu există un astfel de om. ¿Qué piensas de la Liga MX, de su nivel? No, Să fim serioși. Aceste variante conspirative nu se aplică nouă, muritorilor de rând. Noi nu cunoaștem arbitrii, jucători sau antrenori și nu-i putem mătura de pe teren dacă ne trădează și nu ne ies câștigurile. Revenim la întrebarea noastră. Poți câștiga bani din pariuri? Pe scurt, da. Se poate. Dar înainte de a arăta cum, mai trebuie să mai facem un popas. Da, știu. Dar trebuie să trecem în revistă câteva trăsături ale psihicului uman de care profită casele de pariuri. 1. Pierderile dor mai tare decât câștigurile. Este dovedit științific că valoarea pe care o acordăm banilor este subiectivă. 100 de lei are o valoare diferită pentru individ în funcție de circumstanțe. Un simplu experiment ne poate dezvălui acest lucru. Imaginează-ți că ți se mărește alocația sau salariul cu 100 de lei pe lună. Acum, imaginează-ți opusul, anume că alocația sau salariul ar scădea cu 100 de lei pe lună. Așa că furia pentru pierdere e mai mare decât bucuria că ai lua 100 de lei în plus? Ce înseamnă asta pentru casele de pariuri? Înseamnă că, până și atunci când câștigi, vei continua să riști pentru că, abia după ce treci de un anumit prag, vei simți satisfacție. Nu e suficient că din 50 de lei ai făcut 100, deși, atenție, ți-ai dublat suma, ci vrei să faci din 50 de lei 500. Adică de 10 ori mai mult. 2. Există un singur buzunar. Dintr-un motiv sau altul, când vine vorba de pariuri, avem două buzunare diferite. La ce mă refer? Să zicem că pariezi 10 lei și câștigi 250. E un câștig mare, dar 90% dintre noi ne vom simți de parcă cei 240 de lei nu ar fi ai noștri. Nu cu adevărat. Noi vom considera că doar ăia 10 lei de la început sunt banii noștri. Câștigul? Sunt bani bonus, pe plus, pe caiet, de spar pe alte pariuri cu cote și mai astronomice. Nu, frate, sunt ai tăi. Sunt în același buzunar cu cei 10 lei sau, dacă vrei, în aceeași pereche de pantaloni. Scoateți câștigul, folosește-l. Te poți retrage oricând. Cumpără-ți perechea de papuci de fotbal la care ai visat. Acestea ar fi doar două aspecte dintr-o mulțime. Aș mai putea să menționez problema am un feeling. Trebuie să te protejezi de propriile tale emoții. Te vor trăda. Nu trebuie să te ghidezi după echipe favorite sau jucători preferați. Nu trebuie să analizezi clasamentul echipelor în formă sau ultimele 10 confruntări directe. Oricât te prefaci că analizezi sau studiezi, tot cu sentimentele ajungi să decizi. Mai grav este faptul că, așa cum un ceas defect arată ora corectă de 2 ori pe zi, uneori feeling-urile îți aduc câștiguri și ajungem să punem un preț prea mare pentru acele câștiguri, ignorând eșecurile anterioare. Sunt o grămadă de lucruri care nu-ți dau pace atunci când pariezi cu veniturile familiei. Să nu uităm că reține mult mai ușor un pariu câștigat în urmă cu 2 ani decât 50 de pariuri ratate în ultimele 2 luni. Iar acum, haideți să discutăm despre metodă. Am amânat suficient. Iar pentru că am amânat atât de mult, probabil că acum aveți atâta încredere în mine cât într-un bărbat care poartă umbrelă.